Revenim la ProTV și dăm legătura la Sighișoara, unde reporterul bălmăjește ceva. Zidul cetății este pe mai multe porțiuni șubred, iar dacă nu va fi reparat, riscă să se deterioreze fără iremediabil. Hai că te-ai potignit remediabil. Bravo! Bun venit la Cronicuță și data viitoare nu ne jucăm. Furnizăm material. Așa ca maestru Gigi, care a mutat salvarea din loc la Galați ca să aibă loc cu mai Bacu. Ce băi, asta e cea mai mare aroganță pe 4 roți dintre câte există, băi. Pane! Hai să te mă leacă jos, băi! Pane, ia-o de pe față! Dă-i cu acolo unde fură așa, băi! Dar e bric mai greu. Dă-te și, dă-te și, dă-te și, dă-te și. Eu vreau să vezi iată. Hai, ajută-mă, mă! Hai! Hai! Ușor că le dărâm, mă! Dar bine să tragi cu patigoase! Încheiem cu Crima TV, unde în afară de lovituri cauzatoare de moarte, sânge și durere, mai întâlnim și cât un manelist așa pentru relaxare. Ia ascultați-l pe Guțică Vere! Când greșesc din punct de vedere al interpretării, mă autopedepsesc pe mine, mă înșur, mă scăresc în tot felul, prostule, nebunule, du-te acasă. Păi și ce mai cauți la TV? Băi, înțeleptule, cum te autopedepsești tu pe tine însuți, bă, trăițare locința, molarii și premolarii tăi de filozof dințos? Când greșesc din punct de vedere al interpretării, mă autopedepsesc pe mine, mă înșur, mă scăresc în tot felul, prostule, nebunule, du-te acasă. Bă, tu ai zis-o, du-te acolo! Dragă Șerban, ce faceți? Îl aplaudați? L-ați aplaudat pe Guță? Dacă îmi permiți, cred că omul a greșit, nu dorea să spună auto-pedepsește, ci audio-pedepsește. Ne-ai audio pedepsit pe toți mâncața și în plus de mai și video pedepsești. Lasă-l că are bani să se auto-pedepsească, să se vilo-pedepsească, să se auro-platino-argento-paraio-pedepsească.